mai spun, lăsați că am spus-o de 1000 de ori în tot județul. Stimați prieteni, îmi place căminul ăsta, dar ne-a pupit că un singur lucru nu-mi place aici. Ai dat căldura prea tare, domnule. Sunt senator aici pe colegiul noastră și îmi pare rău că în perioada anterioară n-am putut să fac mare lucru pentru județ și pentru țara asta, pentru că, așa cum știți, ceilalți care au fost la putere au reușit să facă multe lucruri, care s-au numit reforma statului. V-au luat din pensii și au zis că e reforma statului, din salarii, au închis școlile și au zis că fac reformă în învățământ, au închis spitalele și au zis că fac reformă în sănătate și așa mai departe. Noi acum încercăm, în primul rând, să reparăm greșelile pe care le-au făcut ei, să-i tragem la răspundere și să facem un lucru foarte important pentru țara asta, pentru județ, chiar și pentru dumneavoastră. Să creăm locuri de muncă. Ăsta e obiectivul nostru numărul 1. Aici, la Gârbov, să știți că domnul primar este un primar cumva atipic, nu mai știu, nu de când am intrat în politică. Și dânsul să știți că nu este un primar așa politician. De multe ori vine și ne critică și pe noi la ședințe și nu prea ne convine, să știți. De multe ori... Bravo! De multe ori am zis, dom'le, ce avea omul ăsta cu noi. De multe ori l-am rugat să facem nu știu ce acțiune aici. Să facem campanie pe străzi, să ne întâlnim. N-a vrut. A zis, dom'le, lăsați-mă pe mine să fac așa cum știu eu. Eu, în primul rând, vreau să fac administrație și nu politică. Vreau să fac treburile comune aici, cu apa, cu gazele, cum a zis, cu căminul cultural, cu școlile, cu grădinițele. Și să știți că până la urmă mi-a dat dreptate. Mai este domnul Popică, un om de mare caracter, să știți. În perioada asta, când am fost în opoziție, să nu credeți că nu i-au dat alții târcoare. I-au dat alții târcoare și l-au numit cu bani, cu tot felul de chestii, să se ducă la ei. PDL-ul. Însă, domnul Popică a stat alături de noi și e adevărat că și noi l-am sprijinit cu ce am putut din banii care au fost la Consiliul Județean, pentru că de la guvern ați văzut că s-au dus banii, mai ales în primăriile PDL-ului. Și am venit astăzi aici să vă promitem că îl vom ajuta și mai mult. Și eu, unde voi putea, voi merge cu dânsul la ministere. Iar despre domnul președinte al Consiliului Județean, domnul Silvian Ciupercă, numai ca pentru ea. Știți că dânsul candidează și dânsul pentru un nou mandat la Consiliul Județean. Rugămintea mea este să, de fapt, de asta am și venit, să vă promitem sprijinul în continuare și să vă rugăm să votați pe Nea Popică la primărie, pe domnul Ciupercă la Consiliul Județean și echipele de consiliere ale PSL. Domnul președinte Silvian Ciupercă. Bună seara, oameni buni! Bună seara, domnul consilier, domnule primar! Lumea nu se schimbă doar prin cuvinte. La ușă cineva îmi spunea că suntem vânători de ștampile pe buletinele de vot. Și poate că percepția lui este reală. Că de multe ori demagogia, până la urmă, a împins ca oamenii să creadă că venim numai ca să vânăm niște ștampile pe buletinele de vot. Dar lumea nu se schimbă prin cuvinte, se schimbă prin acțiuni și se schimbă prin eforturi. Dragi copii, se schimbă imediat decorul. Dragi copii, dacă faceți puțină liniște, se schimbă decorul, plecăm noi și vin acești tineri minunați ai dumneavoastră care cu siguranță vor smulge mai multe aplauze decât noi. Oameni buni, un singur lucru vreau să vă spun. Prima problemă a acestei comunități puternice, cu accente de așezare urbană, atenție, vorbim, cu accente de așezare urbană. Prima problemă este să modernizăm drumul pe care l-am început în urmă cu 5 ani de zile spre Mănăsia și spre Urziceni și este prima responsabilitate a noastră. A doua este legată de altceva. Să știți că infrastructura materială nu rezolvă orice în lumea asta. Sunt oameni nefericiți care au numai asfalt și gazon și sunt nefericiți. Sunt în lumea asta societăți bogate care au asfalt peste tot. Și oamenii sunt nefericiți din multe motive. Infrastructura umană și două
cuvinte despre această infrastructură umană. Bucuria de a rezista la o căldură infernală aici pentru a vedea pe artiștii satului, pentru a fi într-un cămin care este un cămin mai mare, căminul comunității din Gârgov, unde toți ne simțim bine și suntem solidari. Și chiar dacă suntem mai săraci decât alții, elvețieni sau suedezi sau americani, trebuie să păstrăm mândria de a avea o comunitate pe care o respectăm și să ne bucurăm de fiecare kilometru de asfalt, fiecare kilometru de trotuar, fiecare cămin modernizat, chiar dacă instalația de încălzire sau de climatizare va veni mai târziu. Pentru că asta înseamnă efort colectiv. Și vreau să m-ați auzit de multe ori spunând în public că această infrastructură umană valorează mai mult cum valorează ei decât infrastructura materială. Sigur, în 10 iunie este un test de responsabilitate civică. Și eu aș vrea ca la Gârgov să participe mai mulți oameni și să cântărească foarte exact și foarte bine cine are valoare, cine este impostor, cine are mai multă valoare sau mai puțină. Cântăriți-ne și ne judecați. Așa este cinstit și democratic. Să ne judecați pe fiecare după faptele noastre. Nu ne-am îmbogățit de când suntem politicieni și Popa este un exemplu de politician care nu s-a îmbogățit niciodată de când face politică. El știe și poate că v-am spus, președintele Consiliului Județean stă într-un apartament din 88 la Țăndărei și acolo stă și e politician de 20 de ani. Aveți grijă de copiii dumneavoastră, de prezentul dumneavoastră și de viitorul dumneavoastră. Cea mai bună soluție, credem noi, dar dumneavoastră judecați pentru Gârgov, este echipa condusă de Popa Core, este echipa Partidului Social Democrat. Vă mulțumesc pentru atenție, vă doresc să ne dați multe aplauze celor care sunt cu adevărat talentați. Să aveți încredere și viziune. Oamenii când vin în fața dumneavoastră vin încărcați de responsabilitate și nu amăgindu-vă doar cu vorbe.